analiza făcută în teren a fost că cultura porumbului a fost afectată în proporții de 70-100% terenurile care au fost vizitate de către ei și motivele ar fi seceta pedologică, seceta atmosferică, temperaturile excesiv de ridicate și umiditatea scăzută a aerului, precum și temperaturile nocturne de peste 25 de grade. Și dacă vorbim despre cultura de floare soare, a fost afectată în proporție de 60-80%.